Salutare la toți, sunt Răzvan și astăzi să filmăm un joc, la fel ca Clash Royale-ul. Scuzați-mă că se întrerupe, el așa face mereu, trebuie să vă învățați cu el. Și se încarcă, n-am mai postat de foarte mult timp și m-aș bucura dacă ți-ai apăsat butonul de subscribe și de like. Jocul se numește bla bla bla, în fine, este un video. Încet. O mail am instalat chiar acum. Cuburi. Oh, pe superior. Tare! Destul de frumos jocul. Avem unul deschis. Încă unul. Tare! Oh! Bine. Nu mai mergem. Să pe cu care să-l pun? Cu asta să-l pun. Le upgradăm. Mie jocul mi se pare destul de frumos. Apropo, la ce arena sunt la Clash Royale? Sunt la arena 4. Uh, 4 sau 3? Nu, 3. Sunt la arena 3. Nu prea mă cam joc. O să facem o luptă sprâncenată, cruntă. Nu așteptăm să încarce jocul. Mi-ar plăcea să apăsați butonul de like și de subscribe. Ia, să punem asta. Mep. Vedeți și voi, lupta este de 2 minute 40. Ca la Clash Royale. Sau la Clash Royale era mai mult? Oare? Ne atacă ăsta. Ne bate ăsta. Mai repede. Punem găinușa. Găinușa. Ăsta cu toporul în cap. Pavel. Ăștia de bat. Nu, telefonul meu se mișcă greu, e jocul.
Telefonul nu suportă jocul. Le spart pe toate la adult. Încă 60 de secunde. Nu știu dacă îl bat. Cred că o să fie... nu se bată niciun. Cred. Dar să vedem. Să vedem. Mi-ar plăcea să apăsați like și subscribe, dar am mai spus. S-a terminat lupta. Eu vreau să vă întreb și pe voi ce nume să-i dăm la canal. Răzvan Games sau... eu i-aș spune Răzvan Games. Răzvan Games sau Răzvan Games. Jucăm cu John Cena. Cena. Cum se numește el? Am 26 la bateria, să vin mai repede să... Cred că asta o să fie cel mai lung video. Vreau să-l fac de 15 minute. Da. Băi, te pui cu mine? Dar ăștia din ciorpi din Minecraft. Cred. Mi se pare ridicol jocul. Spuneți-mi în comentariu dacă o să-l las sau să-l dezinstalez. Nu știu ce să fac cu el. Să-l las sau să-l dezinstalez. Nu aș vrea să-l las, dar mi se pare plictisitor. Nu să mai filmăm. Nu știu. Ies și nu am băut. Dar îl bat. Stai așa. Stai așa. Îl bat. Stai acolo. Te bat. Îi punem săgețile pe el și l-am luat. Și după cum vedeți am știu cum să spun. I-am luat un tron. Da, mă bate. 1-1, remiză, de ce? Nu mă bate. Știți ceva? E o porcărie asta. Înapoi la Zombie Tsunami. Să nu vi-l instalați niciodată. Deci niciodată. Vorbesc la modul cel mai serios. Haideți să ne jucăm Zombie Tsunami. Este un joc vechi, cred. Este cam vechi. Nu, adevărul este că e vechi.
Reclame. Bă, deci e jocul ăla cu porcul ăla și cu ochelarii ăia pe față. Și l-am net activat și... face acum. Ia taci mă de gură. Iuhu! Dacă nu știi jocul ăsta, descărcați-l. Se numește Zombie Tsunami. Cred că toți l-au avut. Help! De ce să te salvezi? Nu vreau să te salvezi. Și o să vă arăt ce se întâmplă dacă avem 4 oameni. Să intrăm într-o mașină și o să vă arăt ce se întâmplă. Cred că știți. Map. Bine. Nu! Olo! Mă rup pe asta. Mă bate. Am 22 la baterie. Și vreau să mai țin un video. Map. Mimi. Rada, nu vă las în pace. Rada. Fugi! Nu! Îmi mor copii! Nu! Mai am 10 copii! Oh, leu! Am avut 19 zombie. Zombie tsunami. E mai șmecher Zombie Tsunami decât porcăria de Craft Royale. Nu că pierzi mereu, dar se blochează, sincer. La propriu. Nu. De ce? Ai murit. ...21 de creier. Mi-ar plăcea dacă ați dat butonul de like și subscribe. Cred că am zis de 10 ori. Dar degeaba. Oh, mă, aici e șerpuit, cum ar veni. Era șerpuit ăla cu bombele. Un jos, un sus, un jos, un sus. Ați văzut? E, l-a luat pe ăla din parașută. Dar a murit. Săracul. Mai avem 29, foarte